treia zi, grupul s-a bucurat de beneficiile pentru sănătate oferite de Salina Turda, participanții aflând totodată despre istoricul acesteia și despre modul de extracție a sării în trecut. Vreți să vă auziți și ecoul vostru? Da. Da, au bani? Da. Da. Să strigați voi deodată, deci toți în cor deodată, cuvântul O. 1, 2, 3. O! Auziți ce frumos s-a auzit? Și știți de ce s-a auzit așa? Pentru că a strigat aproape toți deodată și tare. Încăperea unde ne aflăm noi se numește sala acest obiect mare din spatele meu este o mașină de extracție care se numește Crivac. Vezi ce sub embajată. Se rotește Crivacul, iar de acolo era un sat gol care coboară pentru a fi umplut în loc unde se exploata sarea. Urmează să se golească sarea din sat, în vagonet, după care iară se pun în mișcare căruții de a merge în partea cealaltă. Și atunci sacul va coborâ jos pentru a fi umplut, iar cine este în partea aceea și va plecați puțin, veți vedea cum un sac coboară și cum un sac urcă. Așa se scotea sarea prin puțul de extracție din mina Rudolf, unde vom merge imediat. Cu ajutorul crivacului, deci a mașinii de extracție și a celor doi scripeți, sacii cu sare erau scoși undeva din partea aceea de jos, o să ajungem și acolo imediat, până la acest nivel. În acea perioadă era șină de cale ferată, cum vedeți voi o porțiune de unde este vagonetul acela. Vagonetul acela se păstrează din perioada respectivă, sarea din sac era golită în vagonet, iar vagoneții erau trași pe galeria de transport. Tot cu ajutorul cailor la fața pământului. Unde este Domnul, se numește altar. În acea perioadă, când se exploata sare la Salina Turda, Salina avea angajat un preot care cobora aici în subteran să țină slujbe, în special la sărbători. În sens de respect pentru acei muncitori, mai coborau și persoanele care conduceau Salina în perioada respectivă sau alte personalități din oraș. Acele persoane să nu vină așa distanță lungă pe jos, de aici până afară, iarăși mă refer la intrarea veche, peste 770 de metri, foloseau această scară, care se numește Scara Bogaților, și pe ea nu aveau acces decât persoanele privilegiate. Înainte spre Marea Unire, pătare!
Întrucât obiectivul excursiei a fost vizitarea locurilor cu semnificație istorică legate de unire, următorul moment al zilei s-a petrecut la mormântul simbolic al voievodului Mihai Viteazul, aflat în locul decapitării sale, și la mănăstirea Sfinții Arhanghel Mihail și Gavril, ridicată în memoria sa. Nici ploaia torențială nu a putut opri pe cei care au dorit să aducă un omagiu domnitorului. Pentru ca bucuria să fie deplină, seara s-a încheiat cu o petrecere surpriză, organizată pentru unul dintre membrii grupului, cu ocazia zilei de naștere. Astfel s-a încheiat cea de a treia zi de îmbogățire intelectuală și sufletească, însă periplul nostru nu s-a terminat, urmând alte frumoase întâmplări în ziua următoare.